Zâmbetele de pe chipurile tuturor celor care au fost prezenți în sala de spectacol, copii, tineri și adulți, sunt dovada unei sărbări reușite de Crăciun oferită de tinerii din centrul de zi ASOC și centrul Pinocchio Cărbunar. A fost o ediție prin care s-a evidențiat conceptul de solidaritate și importanța lui în societate. Tinerii de la ASOC au deschis spectacolul prin interpretarea unei scenete de iarnă. Colo sus, în vremea aceea, în frumoasa Galileea, o fecioară viețuia și Maria se numea. Nazaret era orașul unde aș avea sălașul. Într-o zi Maria sta, nu găsim niciun sălaș, haide Iosife mai bine, la margine de oraș. Atunci prea curata, din Viflaim ieșa și dând de o poiată, a intrat în ea. Tinerilor cu dizabilități din centrul de zi ASOC și centrul Pinocchio li s-au alăturat colindătorii de la Școala Populară de Artă din satul Nou de Sus, corul horitoarelor din Săpâia și corul de bărbați din Lucăcești. De la sărbare nu a lipsit nici Moș Crăciun. A fost de altfel momentul cel mai așteptat și care le-a adus cea mai mare bucurie tinerilor cu dizabilități. Cine mă strigă? Cine mă strigă? Bună seara! Bună seara și dumneavoastră! Bună seara! Ce dor mi-a fost